astăzi copiii ne vor învăța pe noi, jurnaliștii, ce trebuie să facem și în special ce să mâncăm. Ia vedeți! Salut, Mihai! Bună ziua! Ce vârstă ai? 9 ani. Dăm 3 calități pe care trebuie să le aibă un jurnalist. Prima calitate este să fii sincer, să nu minți. A doua calitate este să nu-ți faci sentimentele publice și a treia să fii mereu încrezător chiar dacă nu știi tema. Ce trebuie să nu facă niciodată un jurnalist? Să nu greșească în cuvinte. Bine, cât crezi că trebuie să cântărească un jurnalist? Nu mai mult decât poate duce. Un jurnalist nu ar trebui să impună oamenii să vorbească. De exemplu, dacă se duce la un om și îi spune haide să vorbim despre ce, dar omul acela nu dorește. Păi aceasta nu ar trebui să facă. Să vorbească cu energie, să aibă curaj și să nu băbâie, cel mai principal. Ia spune-mă, îți dorești să fii un jurnalist? N-aș prefera chiar. De ce? Pentru că trebuie să te trezești foarte devreme, la ora 5 dimineața chiar, și mi-aș dori eu să devin chiar creatoare de modă. Eu vreau să devin aviator, dar hobby-ul meu este bucătărie. Eu vreau să devin să devin bucătar. Ce crezi că trebuie să mănânce un jurnalist? Să nu mănânce ceva care să-l facă să-l doare burta sau așa ceva în emisiuni. De dimineață eu le-aș recomanda terci, un ceai cu lămâie pentru gât și pâine cu gem. Iar Cașcaval din asta? da, cașcaval se poate, însă salam nu recomand. Un jurnalist ar trebui să aibă cam undeva, da, până la 70 de kilograme. Cam 24 de kilograme. Păi am spune să cântărească până la 70-80 de kilograme. Care e încălțămintea perfectă pentru un jurnalist? Adidas. De ce? Pentru că poate merge în expediții și în munți și pe zăpadă și trebuie ceva ce să acopere bine piciorul. Ghete mai puțin. De ce? Trebuie mai mult să purtăm pantofi cu tocoie. De pildă, aș putea îmbrăca o rochie și așa sortaua cu pantofi și cu o pălărie oarecare. Dacă afară sunt mai mult de 30 de grade, trebuie să porți haine deschise pentru că să nu-ți fie cald. Dacă aș fi un președinte, unui jurnalist i-aș da pe lună 10.000 de lei.